Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Bună dimineața! Pentru prima dată de la începutul acestui an în București a scăzut incidența COVID. Nu mult, e adevărat, dar ne agățăm de orice speranță, măcar nu mai crește. În plus, numărul cazurilor active de COVID scade continuu de o săptămână încoace. La fel, nu dramatic, dar e o tendință de scădere și, de altfel, trendul general al lunii februarie este de scădere. La telefon este epidemiologul Emilian Popovici. Bună dimineața, domnule profesor! Bună dimineața dumneavoastră și ascultătorilor dumneavoastră! Putem spera că am trecut de creasta valului 5? Că suntem, cum să zic, că suntem aproape de eliberare? Da, deci în opinia mea este vorba de o chestiune de percepție, de dorință și de nevoie. Și am să explic. Deci este o chestiune de percepție pentru că dacă ne gândim la anul 2020, când la începutul lunii iulie anunțam că s-ar putea ca în luna august să fie 800 de cazuri, acest anunț s-a transformat într-o știre națională și lumea a fost foarte supărată. Deci atunci vorbeam de 800, n-au fost 800, atunci au fost 1400 și n-a fost deloc percepută pozitiv problema. Acum, la ora asta, ne confruntăm cu 20.000 de infecții noi pe zi. În terapie intensivă avem peste 1100 de pacienți, numărul de spitalizări este în ușoară creștere și numărul de cazuri în terapie intensivă a fost în ușoară creștere. Pozitivarea este de 30. Este o situație bună? Nu aș spune că este o situație bună. Este o situație mai puțin rea decât a fost. Deci cam asta ar fi chestiunea legată de percepție. Este o mare dorință de primăvară, de relaxări și de reîntoarcere la o viață normală. Este o mare nevoie la nivel global, din punct de vedere economic, de o reîntoarcere spre o viață cât mai aproape de normal. Deci cam acesta este contextul. Acum, cum vor evolua lucrurile? Evoluția aceasta este dependentă de cel puțin trei factori. În primul rând, este dependentă de evoluția situației prezente. Deci acum ne confruntăm la noi în țară cu o dublă agresiune, Delta, cu Omicron. Și asta este vizibilă, această dublă agresiune, prin ceea ce a comunicat Ministrul Sănătății, acel studiu cu 8-1 cazuri de terapie intensivă generate de Delta față de Omicron. Deci contează cum va evolua această situație. Contează foarte mult dacă subvarianta BA2 va fi capabilă sau incapabilă să-i reinfecteze pe cei care au fost infectați cu BA1. Și în fine, mai este dependentă evoluția de virus și de potențialul lui de a genera noi variante sau subvariante care să genereze la rândul lor probleme. Deci cam acesta este tabloul situației în opinia mea. În unele țări am văzut, Danemarca e un exemplu foarte des citat în ultimele zile, autoritățile au început să ridice toate restricțiile. Cum vi se pare acest scenariu pentru România? Ei au o altă acoperire vaccinală, deci au acoperire vaccinală de peste 80% spre 90% și pot să încerce această variantă de ridicare a restricțiilor. Eu consider că la noi încă este prematură o asemenea decizie și că e bine că avem acest exemplu, mă rog, sau această situație din Danemarca, putem să urmărim care va fi evoluția problemei acolo și raportând la acoperirea noastră vaccinală să luăm o decizie înțeleaptă care să fie urmată de rezultate pozitive. Dar nu credeți că în România ne apropiem totuși de o anumită imunizare naturală, având în vedere cât de multe infectări sunt zilnic cele confirmate oficial? Mai sunt, știm prea bine, mai sunt o mulțime de alte infectări care nu mai ajung la DSP. Ba da, cu siguranță că ne apropiem de o imunizare din aceasta, de o imunizare colectivă, de o imunizare din aceasta naturală, dublată de acoperirea vaccinală,
Dar spun, repet, având acest avantaj, că lucrurile se întâmplă în altă parte, înainte de a se întâmpla la noi, este util, în opinia mea, să urmărim, să vedem cum evoluează lucrurile acolo și să luăm deciziile în funcție de această evoluție. Domnule profesor Popoș, mai am o întrebare. Cum credeți că va arăta anul acesta din punct de vedere epidemiologic? Este iarăși, vedeți, dificil de spus și dacă urmărim articolele pe internet și comunicările pe internet, o să vedem că de la specialiștii OMS și până la specialiștii din toată lumea, oricare ar fi ei, toți sunt precauți, tocmai datorită acestei imprevizibilități a virusului și a faptului că nu știm dacă va mai genera alte variante, va mai genera alte subvariante. Deci, care va fi evoluția? Sigur că dorința este de bine. Orice om normal dorește ca toată situația asta să evolueze pozitiv. Dar între dorință și putință câteodată este o diferență. Vom vedea dacă această diferență există cu adevărat sau nu. Mulțumesc foarte mult. A fost în direct în deșteptarea vicepreședintele Societății Române de Epidemiologie, profesorul Emilian Popovici. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.